Bună! O casă nouă vine întotdeauna cu foarte multe cumpărături. Cu toții știm ce înseamnă să-ți organizezi cât mai bine spațiul și mai ales timpul. Motiv pentru care acest mult râvnit și mult dorit aspirator a ajuns și în casa noastră, Roborock. Știm cu toții ce înseamnă să dai de câteva ori pe zi cu mopul sau aspiratorul când ai copii sau animăluțe și știm cât de mult timp consumă. Iar acesta promite să-ți salveze acest timp. Înainte să-i aducem toate laudele și să vedem cum exact funcționează, hai să vedem ce conține această cutie. Roborock este un sistem de curățenie inteligent, conceput pentru locuințe reale și ritmuri de viață aglomerate. Nu promite spectaculosul, ci eficiență constantă, zi de zi, fără intervenții inutile. Și pe mine m-a convins. Deci, ce conține cutia? Când deschizi cutia, totul este foarte clar și bine organizat. Mai întâi, mopurile rotative. Apoi, unitatea principală Roborock. Evident, accesorii pentru alimentare, și nu în ultimul rând, stația inteligentă Roborock sau dock-ul. Stația nu este doar un suport de încărcare, este centrul de comandă și întreținere al întregului sistem. Practic, e căsuța micului nostru roboțel care ne va ajuta cu treburile casnice. Iar într-un final găsim și ghidul de pornire rapidă care ne îndrumă și spre aplicația ușor de instalat care ne va ajuta să gestionăm lucrurile direct de pe telefonul mobil. Stația inteligentă conține un recipient mare pentru praf, unde se golește automat roboțelul, un sistem de spălare a mopurilor și unul de uscare a mopurilor. Practic, la fiecare dată când își termină treaba, se întoarce la stație pentru a se autocurăța și încărca. Tot aici găsim două rezervoare pentru gestionarea apei. Apa curată și apa murdară. Deci, după ce a fost setat și asamblat corect, roboțelul este gata pentru prima sa hartă. Va trece minuțios prin fiecare colț al spațiului și își va crea o hartă pe care apoi poți să o modifici direct în aplicație, adăuga, șterge sau elimina sau poate evita spațiile pe care nu vrem să le curățăm. Sincer, n-am fost prea optimistă la început, dar am urmărit cu drag cum cei 70 de metri pătrați însumând living-ul, dining-ul și bucătăria au fost făcuți lună. A aspirat acolo unde era covorul și a șters cu mopul acolo unde era nevoie, fie că e parchet sau gresie. A făcut treaba minunat pe toate suprafețele, fără nicio pauză și s-a întors ușor către stație, unde s-a autocurățat. Magic! Sincer, magic mi s-a părut mie. Mi-a economisit o groază de timp și mi-a dat o satisfacție majoră.